Crucea pe care fostul papă Benedict al XVI-lea obișnuia să o poarte la gât a fost furată. Sfinția sa o lăsase moștenire prin testament parohiei sale din Traunstein. Hoții și-au însușit valorosul obiect cultic spărgând vitrina bisericii bavareze Sankt Oswald, în care pontiful o lăsase pentru păstrare. După cum s-au exprimat diverse surse locale, cunoscuta cruce papală de la piept este un obiect atât de sacru, încât valoarea acesteia nu poate fi cuantificată nici măcar de către Biserica Catolică. Valoarea crucii furate, iată un punct nodal al discuției astăzi. Este vorba de valoarea materialului din care era făcută, de importanța purtătorului, să nu uităm că este vorba de fostul papă Benedict al XVI-lea, de semnificația obiectului, de vechimea obiectului în sine, de istoricitatea lui sau toate la un loc. Sublinierea evenimentului nu dorește lansarea vreunui discurs contra însemnelor religioase ale cuiva. Fiecare poartă ce vrea, agățat unde îi place. Dar având în vedere semnificația religioasă a crucii furate, ar trebui să înțelegem istoria acestei semnificații spirituale. Imediat după răstignire și mai ales după înviere, apostolii și primii creștini au văzut în cruce simbolul spiritual al sacrificiului lui Hristos în favoarea păcătoșilor. Crucea devenise evenimentul determinant, ce făcuse ca mântuirea și veșnicia să fie nu doar termeni metafizici abstracți, ci mai degrabă realități vii ale unei vieți autentice în Hristos. Despre aceasta scrisese apostolul Pavel primilor credincioși din Corint, căci n-am avut de gând să știu între voi altceva decât pe Iisus Hristos și pe El răstignit. Din păcate, pe ruta tradițiilor omenești s-a pierdut adevărata valoare morală lăsată de Hristos pentru un mult mai simplu obiect, păstrat de cele mai multe ori ca o amuletă cu o puternică încărcătură protectoare. Pentru că ce a avut Iisus în vedere când a spus: "Dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine însuși, să-și ia crucea și să mă urmeze"? Obiectul format din două bucăți de lemn, de piatră sau de metale prețioase așezate perpendicular și simetric una peste alta? Sau înalta valoare morală a purtării crucii? Istoric, Constantin cel Mare, împăratul Bizanțului, este cel care a făcut tranziția de la crucea ca simbol al zeului solar babilonian la crucea răstignirii ca simbol creștin. Pe monedele bătute de Constantin, simbolul prezent era crucea cu brațe egale, care se întretăiau în unghi drept, uneori într-un cerc, alteori fără. Acesta era simbolul venerat ca disc solar. Monedele romane cu această simbolistică păstrau o tradiție începută de Iulius Cezar și Cezar Augustus înainte de nașterea lui Hristos. Apoi, n-ar trebui uitat faptul că împăratul Constantin era un închinător la zeul soare și că nu a aderat la biserică decât la un sfert de secol după ce, conform legendei, avusese viziunea unei astfel de cruci pe cer. Hoții crucii lui Benedict, desigur, n-au nicio scuză. Dar ce scuză putem găsi pentru cei care au furat semnificația spirituală și morală a crucii lui Hristos? Astfel, biserica poate ar trebui să-și tezaurizeze adevăratele valori, cele morale, nu aici, ci în cer, unde nu le mănâncă moliile și rugina și unde hoții nu le sapă, nici nu le fură. Urmărește top 7 lucruri din Biblie despre adevărata valoare a crucii.